Bună ziua frumoși mei berbeci, bine ați venit dragii mei, astăzi vorbim despre iubire, bani și sănătate, așa cum ne-am obișnuit cu tot arsenalul de cărți pe care le avem prin casă și ca întotdeauna această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în berbec, dar nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem ca întotdeauna cu cei care aveți deja o relație. În descriere găsiți minutul exact pentru fiecare categorie pe care o vom aborda astăzi. Așadar, începem cu 3 mesaje pentru luna septembrie, mesaje în legătură cu iubirea, cu partea emoțională, sentimentală pentru berbecii care au deja o relație. Hai să vedem care sunt cele mai importante mesaje pentru voi în luna septembrie, voi cei care aveți o relație. Primul mesaj, dualitate și umbră. Atenție! Nu merge pe două fronturi, îmi vine să spun. Nu știu de ce mi iese acest mesaj, această frază. Persoană de încredere, foarte interesant, și iertare. Wow! Ok. Îmi sună foarte mult această amestecătură de mesaje la voi, dragii mei berbeci. La capătul cărților avem sentimentul de vinovăție. Pentru unii dintre voi este vorba despre ceva ce voi ați făcut cândva. Poate unii dintre voi ați jucat aici pe două fronturi, dar am simțit eu să spun această frază cu două fronturi. Nu știu neapărat dacă este vorba despre o relație de triunghi amoros. Nu m-aș duce până acolo, nu simt asta în momentul de față, dar aici este cumva un joc dublu. Ori tu te-ai ascuns în spatele unor măști, aici avem o persoană care are un văl așa, da? În jurul gurii, poate ai vrut să spui ceva și de fapt ai spus altceva. Nu știu, eu simt aici ceva de genul ăsta. Un joc pe două fronturi, dar nu în legătură cu altcineva din afara relației, mă refer, da? Poate că aici tu, dacă ai jucat un rol, da, până acum, sau o perioadă ai fost nevoit, tu ai considerat că e mai bine să joci un rol, ni se spune că în luna septembrie trebuie să dai drumul acelui rol, da? Iartă, nu știu de ce ai jucat un rol, dar ar fi cazul să eliberezi acea păsărică, da? Pe care poate aici ai ascuns-o, ai tăcut. Ai tăcut, n-ai spus niște lucruri. Și aici nu e vorba de a te ierta, aici e vorba de a scapă porumbelul din gură, berbecule, spune ce ai de spus, nu mai juca pe două fronturi, nu te mai ascunde în spatele aparențelor, a măștilor, da? Nu mai încerca să faci alte lucruri care nu îți conferă această atitudine de încredere. Poate celălalt nu are încredere în tine sau poate tu te-ai ascuns în spatele acestor aparențe în care tu nu ai vrut să spui ceva, ai spus altceva de fapt, poate tu nu ai avut încredere în persoana de lângă tine, dar e momentul luna septembrie să începi să eliberezi acele lucruri care te-au făcut să nu ai încredere în cealaltă persoană sau să-ți ceri scuzele de rigoare în cazul în care tu nu i-ai oferit încredere celuilalt, da? Deci aici e vorba despre asta, ca să fii iertat, da? Pentru comportamentul tău dublu sau dual sau ascuns pe alocuri, să spunem așa, ca să se elibereze o vinovăție. Ori tu să te eliberezi de sentimentul de vinovăție, ori să nu-l mai arăți cu degetul pe celălalt. E vorba de o eliberare aici, simt eu. Pentru unii dintre voi aveți nevoie să renunțați la a vă mai ascunde în spatele acelui văl care, în momentul în care ai ceva de spus, spune. Da? E o lună în care ar trebui să eliberezi, aș spune. Hai să vedem ce ne spune tarotul pentru voi, dragii mei berbeci, voi cei care aveți o relație, să vedem cum se arată luna septembrie din punct de vedere emoțional, relația voastră, să spunem, într-un fel sau altul. Vom vedea ce vor cărțile să ne povestească astăzi, da?
Prima carte, Regina de bâte, pune-te în valoare, dar nu într-un mod egoist, atenție, da? Pentru că Regina de bâte este egoistă. 3 de cupe, wow! Și eremitul. Pentru unii dintre voi e posibil aici, între voi doi, să existe varianta de băi, suntem compatibili într-un fel sau altul, avem o compatibilitate bună. Treiul de cupe ne arată faptul că există o armonie între voi doi, chiar dacă există diferențe foarte mari. Sunteți diferiți, foarte, foarte diferiți. Unul este foarte, foarte serios. Această persoană de încredere ar putea să fie. Doar că nu este o persoană foarte romantică, nu este o persoană foarte dedicată așa pe partea asta emoțională încât să vină toată ziua bună ziua să te pupăcească și să te, nu știu, nu este genul de persoană, dar este o persoană foarte serioasă și care are, nu știu, maniera lui de a fi sau a ei, da, această persoană are maniera ei de a-și exprima sentimentele, poate într-un mod ca și cum în ăsta poți să ai încredere și să spui, băi, știu că mă iubește, doar că poate aici, da, compatibilitatea voastră este mare, dar diferențele de exprimare, tu ești foarte sexual, probabil, foarte senzual, iar celălalt este foarte la locul lui, vine să zic aici cu eremitul, se compromite foarte mult, doar că are niște reguli ale lui, după care se ghidează în ale iubirii, da? Deci seriozitatea acestei persoane nu înseamnă că nu te iubește sau nu înseamnă că nu știu, poate aici e vorba despre o persoană foarte privată, îi place foarte mult să îl costă foarte mult să se deschidă din punct de vedere emoțional. Și poate pe tine asta te face să fii așa un pic, băi, parcă nu vine să-i spun anumite lucruri. Uite, vezi, eremitul, partea proastă a eremitului este acea, cum să o numim, bătrânicios, așa, nu știu, plictisitor ar putea să fie, da? Pentru că e ca și cum face lucrurile într-un fel în care tu știi. Tu știi ce urmează, să te aștepți din partea acestei persoane. Și poate de aia tu în anumite momente ai vrea să-i spui să-și schimbe un pic, într-un fel sau altul, atitudinea să fie mai deschis, să fie, nu știu, mai implicat poate, pentru că eremitul este o persoană închisă, privată, cum am zis, nu-i place îi place mai mult să interiorizeze lucruri decât să exteriorizeze. Și aici este probabil jocul ăsta pe care l-am simțit eu, că tu n-ai spus până acum anumite lucruri. Nu i-ai spus de fapt ce gândeai, îmi vine să zic. 3 de monede, îndrăgostiții și cavaler de bâte. Îndrăgostiții s-au așezat exact sub 3-ul de cupe și avem aici contextul 3 de monede, 3 de cupe, îndrăgostiții și regina de monede sunt așezate așa una sub alta, aceste combinații. Mie îmi lasă impresia că aici vorbim despre tine, care tu încă nu te simți parte din nucleul acestei relații, îmi vine să zic. Dar te văd impulsat, îmi vine să zic, în această perioadă. Te văd impulsat încât să spui anumite lucruri. Atenție cu ce spui, îmi vine să zic. Pentru că e foarte simplu și cea mai ușoară cale este să arătăm cu degetul către celălalt că tu ești așa, că ești morocănos, că ești plictisitor, că eu știu ce să mă aștept de la tine, că nu mă mai pot surprinde cu nimic, adică sunt anumite vorbe pe care poate tu le gândești foarte bine, dar nu le spui. Și de-aia am simțit dualitatea asta, de genul ăsta. Și probabil că tu
acțiunea pe care tu trebuie să o iei în privința acestei persoane nu este să le arăți cu degetul, ci să încerci să îți frânezi tu impulsul de a scoate pe gură cuvintele acuzatoare și să încerci să îi explici ce nevoie ai tu ca să te simți parte, ca să simți că ești parte din acest nucleu. Pentru că ai de-a face cu o persoană inteligentă, ai de-a face cu o persoană care, da, poate că nu ți este ușor să schimbi felul de a fi sau, nu știu, poate persoana asta a integrat atât de bine caracterul ăsta de eremit, de închis în el însuși, încât e greu să intri aici sub carapacea asta pe care și-a format-o, dar cărțile te invită să nu mai stai în dubiile tale în care să zici, ok, acum ce fac? Care e cea mai bună cale pentru mine în relația asta cu persoana asta? Cea mai bună cale este întotdeauna calea comunicării, către a reuni, către a închega, pentru că aveți compatibilitate, dar nu într-un mod acuzator. Aici este ideea cea mai puternică pe care eu o simt. Sfatul cel mai puternic pe care eu îl simt pentru voi nu este să arătați cu degetul, ci să, într-un fel sau altul, să încercați să ajungeți la carapacea acestei persoane. Pentru că este o persoană de încredere, este o persoană inteligentă. Doar că probabil este mai lent, nu înțelege foarte repede, nu captează printre rânduri. Tu nu încerca să-i spui printre rânduri așa, da? Nu. Spune direct, dar nu pentru ca această persoană să se retragă și mai mult în el însuși, acuzându-l, da? E un fel de psihologie aici pe care trebuie să o joci, dacă vrei, da? Dacă în această lună tu trebuie să joci pe două fronturi, joacă pe psihologie ca să faci această persoană să se deschidă către a face lucruri, către a găsi soluții în el însuși, a face introspecția în el însuși, cum este comportamentul lui față de tine și de ce tu nu te simți că faci parte în totalitate din această relație, da? Eu aș spune că tu cauți echipa care erați cândva, îmi vine să zic nu știu de ce, da? Cu 3 de cupe. Și acum ești în punctul în care, băi, vreau să mă simt din nou ca fiind parte din echipa asta, dar nu știu cum să-l iau pe omul ăsta. Ia-l încet, ia-l cu binișorul, aș spune. 7 de monede, ai așteptări multe tu, 5 de băte, așteptări care nu se pupă. Mare atenție, 7 de cupe, nu. As de monede, ok. Asul de monede este o carte care mi-arată energia voastră ca cuplu, da? Este o relație bazată pe construcție, pe seriozitate. Aici vedem că este solidă relația voastră. Ce s-a întâmplat între timp de când sunteți voi împreună și până acum, de unul dintre voi doi, aș spune celălalt, nu tu. Celălalt este, poate nu mai ți-ai dat seama de la început că el era de fapt un eremit, unde îi plăcea să fie mai mult singuratic sau, nu știu, avea regulile lui, după care se ghida, nu știu, aici există o foarte mare latura asta plictisitoare, bătrânicioasă, care probabil tu n-ai văzut-o. Și aici, dar aici vedem că relația voastră este una solidă și se poate relua, reconstrui, are nevoie de un zvâc, are nevoie de acțiune relația voastră, are nevoie de clarificat anumite lucruri care probabil ați încercat să le clarificați, să le schimbați și n-ați reușit. Este ca și cum puneți-vă mâna la treabă, osul la treabă, cu atenție mare pentru cei care sunteți supărați așa și arătați cu degetul, da? Pentru că
voi aveți niște așteptări care nu se pupă aici. Așteptați niște rezultate sau așteptați niște acțiuni de la persoana în cauză, de lângă voi, care sunt de domeniul fanteziei, atenție, da? Nu ieșiți de aici din incoerență, pentru că tu ai niște așteptări, dar așteptările tale sunt așa ca și cum dintr-o telenovelă. Tu vrei să trăiești o telenovelă sau vrei să trăiești o iubire ideală aici, o relație ideală care nu se pupă cu cine? Cu personajul pe care tu l-ai lângă tine. Tu n-ai cum să-l faci pe omul ăsta să devină o persoană romantică, așa, direct peste noapte, o persoană care să vină să te, nu știu, să-ți susure la ureche, să te îmbărlige, ce vrei tu acolo în mintea ta cu 7 de cupe, tu ce vrei de la această persoană, gândește-te foarte bine, pentru că n-ai cum să-l schimbi peste noapte și nu este vorba de a-l schimba, este vorba de a-l provoca ca să înțeleagă ce are plictisitor în el, să zicem așa, și ce trebuie cumva să-și dezvolte, trebuie să-l faci să înțeleagă că trebuie să-și dezvolte acea parte imaginativă, imaginară, nu știu dacă e corect spus imaginativă. Mă refer fantezii, să-i trezești fantezii. Aici e vorba de acțiunile tale care pot duce să îl trezească din seriozitate pe această persoană, da? Să o trezească din seriozitate și să devină mai, așa, mai creativă, dacă vrei, da? Să-și pună așa cu regulile lui să găsească drumul către a-ți împlini așteptările și fanteziile tale. Dar aici e vorba despre, ok, poți să faci, dar nu o face dacă tu nu ești sigur ce vrei să trăiești lângă persoana asta. Trebuie să fii sigură ce vrei, de fapt. Să nu fie o bătălie pierdută din start. Pentru că poate, la un moment dat, această persoană, da, este foarte serioasă și va pune osul la treabă să îți împlinească fanteziile, dar gândește-te că poate după aia nici așa nu o să-ți convină, pentru că aici contradicția e în tine, nu e în el, nu e în ea, nu e în această persoană, contradicția e în tine. Eu aș spune că este luna în care tu trebuie să fii foarte atent, să te analizezi tu pe tine, nu să analizezi persoana asta. Aici analiza este către ea, nu e către tine. Analizează-te pe tine și vezi, de fapt, dacă nu cumva ai tu aici niște contradicții în tine. Da? Nu, n-aș spune că e vorba despre persoana asta. N-aș spune că este o lună de alegeri. Alegerile, dacă vorbim despre alegeri, pentru că ambele cărți ne pot vorbi despre alegeri, alegerea e a ta. Tu ce alegi? Să trăiești în continuare în dualitate sau să te ascunzi așa după văl, să nu spui ce ți-ai dorit de fapt, da? Pentru că aici există contradicție. Analizează, vrei sau nu vrei să trăiești o fantezie. Dar gândește că viața nu este o fantezie și relația de cuplu nu este o fantezie, este ceva serios. Această persoană ia foarte în serios relația, poate tu ai o problemă de visare cu ochii deschiși că vrei nu știu cum. Dacă e vorba despre o alegere, alegerea stă în mâinile tale. Dar mare grijă pentru că e posibil aici confuzia la tine să fie foarte mare și tu singur să te așezi aici pe un drum de să te așezi, nu să te așezi, să fii ajuns tu singur, să fii ajuns în această răscruce pentru că te confunzi singur sau confunzi iubirea cu dacă persoana de lângă tine e prea serioasă, confunzi și zici că nu e iubire, e plafonare sau e nu știu ce. E doar o chestiune de, mie vine să spun că e doar o chestiune de comunicare aici.
Dar să nu fie o comunicare din egoism, atenție mare, nu, să nu fie doar la eu, dorințele mele, așteptările mele, tu niciodată nu faci, tu niciodată nu dai, tu niciodată bla bla bla, da? Deci nu e vorba despre asta, e vorba despre dă drumul păsăricii din gură, spune omului ce ai de spus, spune-i, Doamne, care sunt fanteziile tale, că vrei pe sus, pe jos să te arunci așa, zici o fi, dar spune-i, nu ca să îi scoți ochii sau să îl scoți în evidență că vezi, Doamne, că tu ești nu știu cum, nu. Fă-o într-un fel diplomat, da, pentru că relația voastră, mie vine să spun că merită, da, are nevoie într-adevăr de o schimbare, relația voastră, da, dar asta nu înseamnă că doar la persoana asta e nevoie de schimbare. Întotdeauna, într-un cuplu suntem doi și eu nu o să mă satur niciodată să spun că nu e vinovat unul singur, da? Că nu e vorba de a găsi vinovați, nu, hai să nu ne înțelegem greșit, este vorba de a ne asuma fiecare partea noastră de jumătatea noastră de relație, dacă vreți, da? Partea mea, care eu trebuie să o fac, munca mea, și celălalt să-și asume munca lui. În momentul în care comunicăm și vedem, Domne, că poate și persoana asta are așteptări de la tine, atenție, da? Deci putem să vedem și această persoană că e în aceeași răscruce și ea analizează și ea stă și zice, ok, păi și eu am de la tine niște așteptări. Da? Trezește-mi și tu mie curiozitatea, trezește-mi și tu mie fanteziile, că și eu m-am plafonat aici, că poate, na, uite, așa am devenit în timp prieteni și ne-am complăcut într-o energie de prietenie, dar între noi a dispărut aici sarea și piperul, da? Și poate și persoana asta are nevoie din partea ta să faci și tu un gest de, nu știu, să-i trezești din nou fanteziile în legătură cu tine sau cu relația ta. Foarte interesant. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Foarte tare aici. Da. Pentru berbeci, să vedem, pentru berbecii care au o relație, ce spun îngerii iubirii pentru această perioadă? Avem wow, s-a întors o carte, relație karmică. Da, nicio problemă, toate relațiile din viața noastră sunt karmice, karma înseamnă să înveți ceva, da? Fiecare dintre voi trebuie să învețe ceva de la celălalt. Atrage sufletul pereche, aici avem conotație de o legătură emoțională puternică între voi doi, dar aici este vorba despre faptul că mie vine să spun că relația voastră este karmică, dar este o relație de suflete gemene, dragii mei. Sunteți cumva o oglindă, îmi vine să spun unul pentru celălalt. Dacă relația voastră s-a plafonat din anumite motive și s-a ajuns aici cumva să fie mai monotonă sau nu știu, este pentru că ne-am pierdut în detalii sau ne-am pierdut în rutină, da? Pentru că eremitul este foarte rutinar și bineînțeles că încercăm așa să păstrăm niște aparențe, dar în noi zace altceva, vrem să reînvie relația, doar că nu știm cum să o facem. Și aici este vorba că ești într-o relație karmică cu sufletul tău pereche și singurul lucru care trebuie să-l faceți este să discutați cu adevărat despre problemele pe care le aveți. Uite, suflet, geamăn din nou, deci aici la voi, dragii mei, sunteți unul pentru celălalt. Nu vă mai ascundeți după niciun văl. Nu vă mai ascundeți. Puneți mâna și eliberați păsărica din gură și spuneți celuilalt ce nevoie aveți. Dar nu să-i scoateți ochii. Insist pe chestia asta. Da? Foarte interesantă lună pentru berbeci și care au o relație. Osul la treabă. Da. Puneți osul la treabă, dragii mei, pentru că e păcat să dați cu piciorul unei relații. Bine, să dați cu piciorul, eu nu văd aici alegeri de genul despărțire, nu. Încă nasul. Văd o relație sau o posibilitate să se înceapă un nou început aici, să se înceapă un nou început, n-a sunat în românește, dacă nu mai dezgropăm morți, dacă începem să facem curățenie și să ne facem treaba, fiecare dintre noi, după cum am zis mai devreme, da? Foarte tare talarea voastră, ok. Am terminat cu voi, trecem la cei singuri, la burlaci sau separați. Să vedem care e atmosfera
Pe plan emoțional, în luna septembrie, dragii mei, pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în berbec și sunteți singuri în momentul de față, da? Nu aveți o relație, indiferent că sunteți divorțați, sunteți separați sau burlați de tot. Hai să vedem primele mesaje pentru voi, cei singuri, pentru luna septembrie. Care-i treaba pe plan emoțional? Autovalorare. Trebuie să te pui în evidență și să crezi că meriți iubire, îmi vine să spun, sau să crezi că să crezi în tine, da? Să te respecti, îmi vine să spun. Nu e vorba neapărat de iubire de sine, dar respectul e mână în mână cu iubirea de sine. În momentul în care tu știi cine ești, ce hram porți, te respecti și zici, băi, eu nu pot să intru în relație cu oricine. Aici este cheia, da? N-ai cum să intri cu oricine, doar așa, foaie verde, lobodă, să intri într-o relație. Toleranță. Nu mai tolera prostii din partea altora doar ca să ai un partener, pentru că aici vorbim despre cei singuri. Mare grijă la toleranță. Berbecul nu prea tolerează, nu știu despre cine vorbim aici, dar este vorba despre asta. Tu nu ai de ce aici. Primul mesaj îți spune autovalorează-te, da? Și al doilea mesaj spune toleranță, adică atâta timp cât tu știi, îți cunoști valoarea, da? Și spui, băi, ok, eu știu cine sunt. Păi ce Dumnezeu stau eu aici să-mi pierd timpul cu nu știu cine sau să las pe toți să intre așa în viața mea doar pentru că sunt singur. Nu, aici vorba de pune mâna și un fel de curățenie, mie vine să zic că trebuie să faci. Încredere, vezi? Deci aici totul e în legătură cu încrederea în tine, că meriți și că ai. Caută-ți valoarea aia din tine, îmi vine să zic. Nu te mai vinde ieftin, nu știu de ce îmi vine mesajul ăsta. Pentru că unii dintre voi tolerați anumite comportamente a persoanelor pe care le cunoașteți recent și aveți așa tendința asta să stați să înghițiți fiecare măgărie și nu e cazul, da? Deci aici se spune în luna septembrie e momentul ca tu să începi să faci lucruri care să te pună pe tine în valoare, nu să mai înghiți prostii de la alții. Rezistențe. Ok, nu spune nimeni că poate nu ai niște rezistențe, poate nu spune nimeni că poate alte relații ale tale au fost, nu știu, poate, uite, toxice, pentru că aici vedem o ceartă. Practic, în această imagine arată două persoane care cățăne toată ziua. Poate ai fost numai relații toxice. Și acele relații toxice sau acele persoane toxice cu care tu ai avut relații în trecut ți-au creat o anumită rezistență la toleranță. E ca și cum, băi, poate să mă țăcăne la cap toată ziua, eu tac și înghit. Dar aici este exact contrariu. Ți se spune să nu mai taci și să înghiți sau să nu mai suporți persoane care, dacă intră în viața ta cineva care te atrage, să spunem așa, și tu ești tentat să intri într-o relație cu persoana respectivă, întâi vezi dacă te respectă. Pentru că dacă tu vezi că cealaltă persoană nu te respectă, tu nu te respecti, punct. Nu mai am altceva de zis. Da? Nu mai e cazul să stai să ajungi din nou în același cerc de relații așa scandalagioaice, să stai toată ziua să te cerți sau să te certe unul altul, da? Să-ți interzică aici rezistență, e ca și cum îți intri în relații, în tot timpul în relații tensionate sau cu persoane agitate sau persoane care toată ziua te controlează, încearcă să te controleze într-un fel sau altul. Da? E vorba de a munci cu tine pentru a-ți recăpăta încrederea totală în tine că tu meriți altceva, îmi vine să spun. Da? Și în momentul în care vezi că acel cineva pe care îl cunoști sare calul, n-ai ce să tolerezi. Rupe, taie macaroana, adică nu mai merge mai departe. Pentru că tu ești foarte rezistent la greu, îmi vine să spun. Da? E ca și cum te-ai tăbăcit așa. Te-ai tăbăcit cu timpul în atâtea relații toxice încât poți.
A intrat în tine toleranța, îmi vine să zic. Să accepti măgăriile. Și nu este despre asta, da? E vorba de a te trezi în luna septembrie, a începe să faci o muncă personală cu tine pentru a-ți găsi cu adevărat esența ta și să spui, băi, ok, stai puțin, că sunt și eu cineva în viața mea, da? Sunt o persoană la fel ca cealaltă, de ce să stau eu toată ziua să mă bate la cap sau să fie toxică persoana sau nu știu, ce știu eu, ce fel de relații, cu ce fel de persoane ai avut relații, da? Hai să vedem ce spune tarotul pentru voi. Foarte interesant începutul. Este o lună foarte importantă, luna septembrie, din punct de vedere astrologic, pentru toți, da? Pentru fiecare dintre noi. Hai să vedem care-i treaba cu cei singurați de spade. Frumos. 2 de bâte și regină de monede. Mama răniților aici, dar ce tu ești mama cui? Tu dacă ești singur sau singură, nu are importanță că ești femeie sau bărbat. Tu trebuie să vezi, da, că trebuie să vezi azi de spade, că dacă tu ai planuri de a construi ceva serios cu cineva, de a avea o relație serioasă cu cineva, tu trebuie să vezi această parte a ta de a sări calul și de a fi îngrijitor sau grijuliu sau, nu știu, mamă pentru celălalt în loc să fii partener de viață. Ai tendința să cazi în a-l proteja pe celălalt cu care intri într-o relație, indiferent dacă între voi există sau nu toxicitate. Tot timpul iei apărarea persoanelor respective. Nu mai faci acest lucru. Asul de spade vine și spune, trezește-te odată, acceptă-ți această parte care nu e tocmai ok pentru tine, pentru că îți aduce sau te duce mereu în același gen de relații și până la și trezește-te și fă planuri în ceea ce te privește. Da? Tu nu ești mama nimănui. Mama sau tată, da? Pentru că există persoane, vreau să înțelegeți un lucru foarte, foarte real, da? Prin care mulți dintre noi am trecut, dar n-am captat mesajul relației sau a persoanei sau a universului, dacă vreți. Sunt foarte multe persoane care caută în partenerul de viață o mamă sau un tată. Da? Să nu uităm acest aspect. Tu nu ești mama sau tata nimănui. Cine vrea să intre într-o relație cu tine, trebuie să intre într-o relație cu tine de la egal la egal. De parteneri de viață, nu de părinți. Tu trebuie să aici, da, gândește-te. Asul de spade ne spune, are aici, în cochilia asta, o lumină, da, ca și cum, ups, cade fisa în sfârșit, înțeleg, domne, de ce eu am avut tot timpul numai relații de-astea. Pentru că poziția mea nu a fost una de autovalorare. Regina de monede nu se autovalorează pe ea însăși, nu. Ea are grijă de toată lumea, dar nu mai puțin de ea. Pe ea se lasă pe ultimul loc întotdeauna. Și aici este vorba despre cealaltă. Este foarte tolerantă regina de monede. Deci dacă ești singur, întreabă-te dacă nu cumva ai fost tot timpul pe poziție de părinte și nu de partener de viață. Și schimbă lucrul ăsta la tine. În continuare, 2 de cupe, uite. Deci aici sunt toate șansele. Wow, 10 de monede, sunt toate șansele. Roata norocului, destinul are ceva pentru tine, are pe cineva pentru tine, dar tu nu ai, hai să spun așa, n-ai cum să ajungi să trăiești această relație minunată pe care toți ne dorim, 10 de monede, da? Cu un suflet pe măsura ta, dacă nu schimbi atitudinea de regină de monede. N-ai nicio șansă. Pune mâna și trezește-te și dacă aici te regăsești în această povestioară, fă schimbări. Destinul are acea persoană pentru tine undeva. Nu ajunge la tine atâta timp cât tu ești în această poziție. Trebuie să ajungi în poziția de respect cu adevărat. Respect, iubire, încredere și în a renunța la a mai tolera. Numește-o egoism dacă vrei. Berbecul este primul născut. Berbecul este, cum spun,
Cea mai mare greșeală a berbecului în această viață este să nu fie egoist. Și nu egoist să calce pe cadavre, să nu ne înțelegem greșit, acel egoism sănătos în care, Domne, eu mă pun în valoare pe mine pentru că eu sunt persoana cea mai importantă din viața mea. Despre asta vorbim, dar sunt foarte multe persoane pe lumea asta în care nu se pun în valoare pentru că, vezi, Doamne, nu vor să fie judecate ca fiind egoiste. Băi, ce să-ți povestesc? De ce? Vine cineva să te întrebe dacă tu ești într-o relație toxică și stai și tolerezi, vine cineva să te scoată de acolo? Întreabă-te. Ar trebui să-ți facă niște clicuri în capul tău, ceea ce îți spun eu acum, și să faci ceva. 6 de monede, reciprocitate. Deci, 5 de spade și justiția. Hei! Pentru unii dintre voi, interesant aici, avem imaginea împăratului la capătul cărților. Pentru unii dintre voi, atenție mare. Detronați-vă de pe tronul ăsta. De ce spun asta? Revin imediat la ce am spus până acum. Unii dintre voi nu e vorba că sunteți egoiști, este vorba de faptul că voi considerați că dacă vă comportați ca niște regine de monede, veți avea parte de fericire, stabilitate și că tot o să fie bine și bla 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 și că o să existe, da, egalitate între voi doi. Dar, cea mai mare problemă aici este că noi nu vedem, de fapt, când nu există, nu vedem când nu există reciprocitate. Mă refer la o relație pe care ai avut-o, da? Hai să încercăm să... Pentru cei despre care am vorbit până acum, da? Că ați fost părinți în loc să fiți amanți sau să fiți, nu știu, parteneri de viață. În relațiile toxice pe care le-ați avut până acum, în care voi ați stat și ați tolerat, ați considerat că asta este cumva, îmi vine să zic, crucea voastră, îmi vine să zic. Dar nu e vorba despre asta, aici este vorba despre 5 de spade, sunt luptele tale. Luptele tale cu care tu probabil vii. Poate ai văzut în familia ta, 5 de spade are legătură cu 10 ăsta de monede. Poate tu ai avut parte de niște, sau mă rog, de o mamă, aș spune, foarte tolerantă, care a stat și a mâncat și bătaie și așa mai departe, da? Tu ai venit cu un bagaj de genul ăsta, un bagaj karmic și tu crezi că poți, indiferent de toxicitatea relației sau a persoanei, tu poți, dacă lupți, da? Dacă lupți, vei putea, nu că vei putea, e ca și cum eu dacă lupt să ajut sau să schimb sau să fiu mai atent și mai grijuliu cu persoana respectivă, universul, destinul o să schimbe situația, da? E ca și cum tu aștepți ca de sus, de undeva, să se întâmple un miracol în viața ta, căzând din ce în ce mai jos, îmi vine să spun, luptând din ce în ce mai mult în relații, tolerând din ce în ce mai mult și lucrurile astea nu se schimbă, da? Aici e vorba despre, ultima carte este, dragii mei, să ne înțelegem, cartea Justiția este o carte a karmei, o carte care spune cum îți așterni așa dormi. Dacă tu vezi cu adevărat ce se întâmplă în relațiile tale, cum sunt, când le vedem cu adevărat, le rezolvăm. Nu stăm în mâna altora să ne scoate de acolo. Nu stăm în mâna karmei, las că o să-i plătească karma într-o zi, că mi-a făcut ce mi-a făcut. Nu, e vorba de eu iau atitudine, pentru că lucrurile nu sunt reciproce între noi. De ce să stau eu să fiu eu cel bătut, umilit, ce știu eu, ce Dumnezeu se mai întâmplă în relație toxică,
și nu iau eu atitudine. Cum îmi aștern, așa dorm, da? Cum dorm? Păi nu prea liniștit, uite că aici mă cam doare capul, că eu n-am reciprocitate, n-am egalitate, suntem, da, unul e un împărat și unul nu este un sclav aici. Atenție! Unii în relații de genul ăsta ați trăit până acum și de-aia insistența acestor mesaje de autovalorare, toleranță și încredere totală în tine. Nu mai sta să reziști sau să mai... Când vezi că te apropii de o persoană care îți arată din start, pentru că se vede cu ochiul liber, că tu nu vrei să vezi, asta este partea a doua, se vede cu ochiul liber că aici avem o persoană impunătoare, tiranică, care te umilește și așa mai departe. Când vezi, taie, aici justiția vine și spune doar tu poți să schimbi acest aspect. Să tai relațiile care vezi că te duc către o relație toxică. Nu mai intra în relații cu persoane de genul ăsta. Când începi să vezi, ieși de acolo. A doua variantă pentru alții dintre voi este vorba despre poziția pe care voi o aveți. Voi sunteți, nu neapărat că sunteți egoiști, aici este vorba despre, domne, uite, eu de câte ori intru într-o relație, da, într-adevăr poate fac aici de părinte mai mult decât de partener de viață, mă acomodez într-un fel sau altul, poate tolerez anumite lucruri, dar tolerez până într-un anumit punct. Aici avem poziția împăratului care ne arată caracterul tău pe care tu te poți impune în fața celuilalt și pentru unii dintre voi este un fel de plată karmică în această perioadă, îmi vine să spun. Și vi se spune să deschideți ochii pentru că e posibil să cunoașteți o persoană sau poate deja cunoașteți pe cineva cu care aveți conversații și cu care voi, hai să spunem așa, unii dintre voi v-ați îndrăgostit, e posibil. Cu doi o să ai cupe aici. Și cred că am mai văzut la voi cei singuri acum ceva timp în urmă, nu știu dacă la etalarea din 1 august, de pe partea asta de iubire mă refer. Plata karmică la care mă refeream era că voi, dacă v-ați îndrăgostit cineva care este în primul rând la distanță de voi și în al doilea rând este căsătorită persoana asta. Da. Voi sunteți pe postul ăsta, pe poziția de stau și în mintea mea fac niște planuri în ceea ce privește persoana asta. Tu știi foarte clar că persoana asta e căsătorită, știi foarte clar că n-ai, poate că n-ai nicio șansă cu persoana asta și tu ce tolerezi este acest aspect. Tolerezi faptul că este căsătorită persoana. Da? Ideea care e, nu e prima oară când se întâmplă acest lucru. Eu cred că tu ai mai fost îndrăgostită de o persoană în trecut. E ceva ce se repetă. Tu trebuie să vezi că ești într-un ciclu karmic din care tu n-ai ieșit. Poziția împăratului în ceea ce te privește de îmi bat capul și nu știu cum să fac să ajung la persoana asta. Îmi doresc să, nu știu, îmi doresc aici, da? Persoana asta să fie cu mine. Dar te văd cu un impuls foarte mare de a-i spune în verde în față persoanei astea să divorțeze. Atenție, pentru că este un exces de încredere la tine aici cu împăratul. La a doua variantă este exces de încredere. Da?
Îmi vine să spun că persoana asta nu-ți va tolera ție atitudinea și te va trimite la plimbare aici. 5 de monede este o carte a pierderilor, este o carte a singurătății, a abandonului. E ca și cum tu ești aici pe poziție de șmecher, cum ar veni, dar atitudinea ta de a îndrăzni, să-i spui, băi, te iubesc de nu mai pot. Uite, așa îmi vine să te iau, da, dar știu că ești căsătorită și mi-aș dori să te văd divorțată. Este un fel de atitudine de prepotență din partea ta cu împăratul, în care probabil, atenție mare dacă vrei să-i spui, te iubesc de nu mai pot și vreau să fiu cu tine și nu știu ce, cu 6 de monede, ești ceea ce am căutat întotdeauna, pentru că dacă tu scoți porumbelul ăsta din gură și îi spui persoanei astea să divorțeze, aici prepotența pe care eu o simt la tine este că îți va da papuci persoana asta, indiferent cine este ea. Eu aici nu te văd pe tine ca și cum ai avea o relație cu persoana asta. Pentru unii dintre voi e posibil să fiți într-un triunghi amoros cu cineva căsătorit și probabil că să fii îndrăgostit lulea de persoana asta și tu să fii sigur că tu ceea ce vrei este să fii cu persoana asta, dar aici atitudinea ta de prepotență îți va aduce pierderi, 5 de spade, 5 de monede. Persoana asta nu îți va satisface planurile pe care tu le ai, da? Și insist să spun că simt aici că nu e prima oară când faci acest lucru și la tine este un fel de plată karmică. Tu vei fi cel care pierzi, pentru că e ca și cum ce cauți în relații unde deja există o familie. Există o familie acolo. Ce cauți acolo? N-ai ce să cauți. Da. Poate aici la voi este vorba despre momentul tău să tolerezi faptul că pierzi. E momentul tău să pierzi. Și e momentul să vezi. Să vezi că ceea ce tu crezi că este ceea ce îți dorești cu persoana asta căsătorită nu este corect. Pentru că e ca și cum vrei neapărat să te sparți, îmi vine să zic, o familie, ca să intri în relație cu adevărat cu persoana asta. Dar este vorba despre un rol pe care tu, din prepotență, ți-l asumi. Și karma, destinul, numește-l cum vrei tu, zice în berbecule, ai trecut măsura într-un fel sau altul aici. Da? Da, îmi pare rău, dragii mei, nu știu a cui este povestea asta pe care o simt, dar cam asta e ceea ce vedem pentru voi. Na. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Pentru berbecii singuri. Ok, a sărit o carte. O nouă iubire. Am spus că vine o nouă iubire în viața voastră dacă, pentru prima variantă, și pentru a doua variantă, în momentul în care deschizi ochii și spui, băi, ok, sunt conștient că, uite, eu am prostia în cap, că intru întotdeauna, domne, uite, mă atrag persoanele care deja sunt într-o relație și stau așa și îmi bat capul că vreau să divorțeze ca să am eu persoana aia. Nu încerca să mai mergi pe... Da? E momentul să deschizi ochii și să rezolvi. E momentul să rezolvi problema care o ai tu cu persoanele căsătorite. Lasă-le în pace. Da? Acum, pentru ambele variante, o nouă iubire există aici. O nouă iubire cu care tu poți face casă, masă și de toate. Da? E pe cale de a veni în viața ta. Dacă îți rezolvi acea problemă pe care o ai. Prima variantă, problema cu mama răniților. A doua variantă de burlaci, problema cu, domne, intru și despart case. Da? Rezolvă-ți această problemă și vei întâlni pe cineva așa, domne, de la egal la egal. Cam asta este ideea. Deci aici avem conotație de o nouă iubire pentru voi. Avem înșelăciune sau minciună aici. Unul dintre voi doi, zice, în această relație poartă o mască. Acum, n-aș spune...
Vorbim despre cum îți așterni așa dormi. Tu știi. Tu știi cine e cel care are mască, cine e cel care tolerează, cine e, da? Sau de ce tolerezi, care e masca, în care e manipularea, dacă vrei. De ce? De ce să minți? De ce să înșeli? De ce să rupi o căsnicie în cazul celorlalți? Da. Dacă tu vei întâlni pe altcineva în această perioadă, o nouă iubire, aruncă-ți la gunoi orice tip de comportament care te face să fii o persoană care nu oferă încredere. Pentru că aici avem mască, înșelăciune, înșelătorie, minciună. Dacă întâlnești pe cineva, intră și dacă simți că intri într-o relație cu cineva mincinos, rupe, cum am spus de la început. Dacă tu vezi că intri în relații cu persoane căsătorite, rezolvă-ți problemele. Factori religioși aici. Pentru unii dintre voi poate fi aici vorba despre această nouă iubire pe care, această persoană nouă pe care o vei întâlni în perioada asta, dacă îți rezolvi problemele, vreau să rămână foarte clar, da? Poate fi o persoană care are o altă religie, o altă filozofie de viață, poate fi foarte diferită de tine. Atenție, la alte religii, atenție, da? Pentru că e posibil să te lași dus de val și să te păcălești singur. Atenție, este o lună în care tu trebuie să conștientizezi foarte multe lucruri. Și la tine și la persoana cu care ești pe cale să intri în relație. Foarte interesant, dragii mei. Dură aici îmi vine să spun etalarea pentru voi cei singuri. Da, ce să facem, asta e. Hai să vedem ce se întâmplă pe planul, nu știu, profesional, material, da, în luna septembrie pentru voi. Finanțe, bani, job, carieră și așa mai departe pentru berbeci. Hai să vedem. Rege de bâte. Da, trebuie să mă uit. 7 de monede și Marea Preoteasă. Pentru unii dintre voi e vorba de o ascensiune, vine să spun, pe care o așteptați de mult. Poate că vă promovează la locul de muncă, ajungeți undeva mai sus. Este o perioadă în care trebuie să fiți foarte înțelepți, să știți. Îmi vine să spun să știți când să investiți sau să știți cum să să aveți credință și încredere. Îmi vine să spun că toate se vor așeza așa cum voi v-ați dorit dintotdeauna din punct de vedere financiar. Există motive care să mă facă să cred că mulți dintre voi trebuie să vă pregătiți să vedeți niște rezultate în viața voastră pe plan financiar. Pentru unii dintre voi poate fi în legătură cu niște proiecte pe care le aveți de mult pe rol, pentru alții dintre voi poate să fie la locul de muncă pentru că vă urcă în rang, după cum am spus. Da? Este o perioadă prosperă, îmi vine să spun, și este o perioadă de prosperitate. Da. 5 de cupe, 7 de bâte, 7, 7 și 3 de spade. Atenție la... Și aici simt același lucru de... mă arunc înainte, așa, e ca și cum am foarte mare încredere în mine, dar sunt într-un fel sau altul
partea mea impulsivă, rege de bâte, da? Prepotența probabil în ale afacerilor sau în ale jobului, cred că sunt invincibil, se zice, nu știu dacă e corect spus, de neînvins, să zicem așa. Sunt cel mai tare din parcare cu regele ăsta de monede, da? Încrederea în mine la jobul meu sau în ceea ce eu fac cu mâna mea este una foarte mare și s-ar putea aici să ți se spună, vezi că ai și tu niște limite sau poate comportamentul tău prepotent va trebui să fie cumva limitat. De ce? Pentru că există varianta pentru unii dintre voi să vă faceți rău singur. 5 de cupe, 3 de spade. E ca și cum tu îți provoci în viața ta pierderi din cauza acestui comportament care nu are o frână. Ești tot timpul așa, ca un vulcan, te duci peste tot. E ăla care sparge avioane ăsta de regele de bâte, da? În ale afacerilor. Tu ești știi cel mai bine când să investești, cum să faci. Atenție, pentru că există varianta pentru unii dintre voi după cum am zis, să fie, dacă aveți pierderi, să fie din vina voastră pentru că nu știți să vă frânați la timp. Aici avem, imaginea asta este excelentă. 7 de băte. Da. Avem o persoană care are o bătă în mână și aici avem o stâncă în care sunt celelalte băte. Ca și cum persoana asta, uite cât drum are și pe unde trebuie să ajungă ca să ajungă aici în vârf. 6 de băte înseamnă un succes. Da. Dar bineînțeles că există, hai să le numim hopuri, dacă vrei, peste care nu poți să sări. Da? Deci aici, atenție, dacă tu te crezi invincibil, că nu știu, din nou insist, nu știu dacă e corect, dar îmi sună ca și cum ar fi corect cuvântul, dacă tu te crezi de neînvins, poți avea adversari pe măsură. Nu fi prepotent. Fă lucrurile cu cap. Fă lucrurile cu răbdare. Nu grăbi nimic aici. Atenție. Eu simt o perioadă de prosperitate, o perioadă de recunoaștere, o perioadă în care tu poți construiești multe lucruri, dar nu din poziția de rege de bâte. Poziția de rege de bâte e foarte bună pentru că e foarte multă creativitate, dar este și foarte multă impulsivitate. Și să fie într-un mod echilibrat, Marea Preoteasă, într-un mod înțelept, în care să, băi, eu știu cine sunt aici. Este foarte ok regele de bâte până într-un anumit punct. Știu cine sunt, știu ce pot, știu ce sunt în stare să creez, sunt inteligent aici în miros. Intuiția unui berbec este de miros oportunitățile. Tu miroși oportunitățile și este foarte bine că știi, ai click-ul ăla în care se zice acum știu că e momentul să investesc. Dar nu pe repede înainte, ne spune. Poți să ajungi la succes, dar nu din poziția asta de mă duc și sparg avioane, din poziția Marei Preotese în care tu stai și le calculezi și vezi, pentru că ai o experiență de viață. Tu nu vii aici ai avut eșecuri în trecut. Nu uita eșecurile din trecut dacă au fost din energie de prepotență. Atenție, da? Pentru că e posibil să cazi în aceeași capcană a comportamentului tău. Este o perioadă în care poți să prosperi foarte mult, dar e o virgulă în ceea ce te privește. 9 de bâte, pași de cupe și 10 de spade. Atenție! Eremitul la capătul cărților. Din nou această conotație de înțelepciune. Deci, pe plan financiar, ți se cere să fii înțelept, să ai răbdare, nu te lăsa dus de instinctul tău. Uite așa, ca ăsta care zboară așa, țopoie, ca și cum,
Iuhu, eu știu să fac, eu fac, eu pot, nu știu. Am foarte mare încredere aici în mine, dar nu uita, nu uita, îmi vine să spun să pui rău înainte, nu știu de ce simt asta. Nu te bucura înainte de termen, pentru că terminăm cu un 10 de spade. E posibil ca ceea ce tu aștepți, e posibil ca rezultatele pe care tu vrei să le vezi pe plan financiar, dacă nu sunt, nu se fac investiții înțelepte, rezultatele să fie de pierdere. Îmi pare rău, dragii mei, aici este vorba despre a avea grijă la această energie de neasumare, vine să spun, cu pajul de cupe. Da? Pentru că ceea ce nu ne asumăm și mergem așa prin viață, în ale afacerilor sau în ale comportamentului nostru la locul de muncă, dacă vrem o promovare, nu putem să mergem și să fim așa prepotenți în fața colegilor de muncă, să le zicem că ce ai mă, cine ești tu, că eu sunt nu știu cine și ea, să vezi că eu o să fiu la promovat. Nu asta e atitudinea, da? Deci aici este vorba despre asta. 10 de spade ne arată că poate fi într-un mod în care poate te vei surprinde, da? Că vei fi tu cel detronat de fapt. Potențialul de prosperitate este unul extraordinar de mare, atitudinea ta este greșită. Nu pot să zic altceva. Wow, foarte interesant. Fii cu capul pe umeri, îmi vine să zic. Nu fi atât de încrezător că totul va ieși așa cum crezi tu și cum vrei tu, pentru că poate lua o întorsătură sau o turnură defavorabilă pentru tine. Potențialul este unul foarte mare. Mare grijă la comportament. Hai să vedem un mesaj din acest oracol. Foarte interesant. Familie. Da. Acest mesaj ne spune că iubind, hai să spunem așa, că scopul vieții tale este să-ți iubești familia și prietenii. Adică e ca și cum să fii prietenos, să fii familiar. Nu este în a fi prepotent. Eu nu știu de ce mi-a ieșit cuvântul prepotent în această lună și pentru berbecii singuri și pentru planul financiar. Atenție mare la excesul de încredere pe care îl aveți în voi, dragii mei. Hai să vedem sănătatea, care-i treaba cu sănătatea în luna septembrie. Foarte interesant. Paj de monede, 9 de spade, rege de spade. Ceva te îngrijorează din câte observ aici, dar probabil că ar trebui să nu mai stai doar în această energie negativă de îngrijorare. Dacă e ceva ce îți dă bătăi de cap din punct de vedere al sănătății, du-te și caută-te. Du-te și la medicul de familie, cereți analize, cereți, nu știu, sau poate aici este doar îngrijorarea ta către altcineva. Poate aici pentru unii dintre voi copilul, pentru alții dintre voi soțul sau un tată sau un frate sau un unchi. Da, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre o persoană din familia ta pentru care tu ești îngrijorat. 4 de cupe, 4 de bâte, 4 de spade, wow, 4, 4, 4. Acum, dacă aici este vorba despre faptul că ție îți dă bătăi de cap ceva, din punct de vedere al sănătății, e posibil să-ți provoci singur probleme de sănătate din cauza că stai prea mult așa setat pe negativ, vai Doamne, mă doare nu știu ce, mă doare nu știu cum, poate să multe dureri de cap în această perioadă, dar atenție că cu cât stai mai mult și analizezi pe negativ, cu atât mai mult vine să zic că te îmbolnăvești. Ieși din buclă, îți provoci singur niște probleme de sănătate. Încearcă să te repui pe picioare, să devii acea persoană optimistă care erai sau care ai fost întotdeauna, în care nu stătea doar pe negativ.
Berbecul nu este o persoană care stea pe negativ mult timp. Da? Dacă îngrijorarea este pentru o altă persoană din familia ta, mergi și, nu știu, mie vine să spun, mergi și întinde o mână de ajutor, dacă se poate. Întreabă dacă tu poți să ajuți cu ceva. În loc să stai pe degeaba, să plângi așa și să zici, aoleu, săracul, vai, săraca, uite ce-a pățit. Nu. Dacă într-adevăr te doare, sună sau trimite un mesaj acelei persoane de care ești îngrijorat și întreabă dacă poți să întinzi o mână de ajutor. Da. Nu te consuma pe degeaba, aici ca și cum nu-ți servește la nimic să stai. Să nu dormi noaptea tu, cu riscul de a declanșa și în tine un dezechilibru din punct de vedere al sănătății, ci încearcă să te oferi tu dacă poți să ajuți acea persoană. Soarele, împărăteasa, foarte interesant. Și 7 de bâte. Dacă aici e vorba despre faptul că tu singur aici cu durerile astea de cap sau nopți nedormite, ai grijă la odihnă, odihnește-te, pentru că aici e vorba despre ține de tine. Nimeni nu poate să zică la ce oră să te duci să te culci, nimeni nu poate să spună să nu-ți mai bați capul. Tu ești singurul care poate vedea și rezolva aceste probleme dacă ai dureri de cap sau îngrijorări. Totul mie vine să spun că se termină cu bine atât încât tu știi să-ți frânezi impulsurile astea de a sta doar pe negativ. Nu pot să spun altceva. Avem 2 cărți extraordinar de pozitive aici cu care terminăm. E momentul să începi să te uiți cumva să vezi, să te uiți și să vezi, pentru că soarele aduce lumină, da? Să vezi că dacă începi să devii acea persoană optimistă în care să îți dai seama că tu ești cel care îți faci rău singur, lucrurile îmi vine să spun că trec de la sine. Îți vei recupera energia, vei vedea, te vei repune pe picioare foarte repede. Grijă la alimentație, dacă e cazul tău aici și nu este îngrijorarea către celălalt sau către altă persoană, pune-te pe tine pe primul loc, alimentează-te cum trebuie, dormi cum trebuie, nu mai sta să-ți bați capul pentru toate nimicurile, vine să spun, da. Deci aici este vorba despre asta, dragii mei. Încercați, faceți eforturi să vedeți că puterea e în mâinile voastre dacă să gândești pe pozitiv sau pe negativ. Dacă vrei boală sau vrei sănătate. Nu pot să zic altceva. E vorba despre conștientizare. Hai să vedem un mesaj de la acest oracol minunat în ceea ce privește sănătatea. Avem așa, acceptă provocările vieții. Da, este foarte ok pentru un berbec. Berbecului îi plac provocările. Și mesajul spune așa: gândește-te sau gândește, reflectează asupra lucrurilor cu care a trebuit să te confrunți în această viață. Adu-ți aminte că tuturor ni se prezintă obstacole care ne ajută să creștem spiritual și să servim acestei vieți, acestui univers. Da? Obiectivul tău este să examinezi toate provocările pe care ți le-a pus viața și să încerci să trăiești în pace cu ele. Preocupările astea pot fi provocările care pe tine te dezechilibrează din punct de vedere al sănătății. Multă anxietate aici. Mintea nu are pace. Trebuie să înveți să-i pui o frână minții tale și să o oprești din atât de multă negativitate. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.